Dar bună dimineața la cafeluță, dragii mei, vă transmit în direct din nou, deci de pe scaunul meu din bucătărie, singurul care de altfel îmi suportă toate gândurile, toate năcazurile, toate bucuriile, tot. El, prietenul meu cel mai bun. Ouțul este la fiert, legumele la locul lor în farfurie, paharul de apă cu chia a fost băut și acum urmează să discutăm despre alte lucruri foarte importante, nu-i așa? Stați pe recepție. Când foarte puțin timp, și când zic foarte puțin timp, tică e ceasul, mai stă puțin și bubuie, o să vă dezvălui marea colaborare a anului 2025 și marea colaborare a vieții mele, pentru că este, de până acum, este colaborarea mea preferată. V-am zis, o să vedeți și o să vă povestesc după aceea mai multe de ce. Stați că mă pierd în gânduri, că vreau multe să vă zic, multe de tot. Nu zi tu, tată, ce am vrut să zic? Nu, stați că de emoții iar uit.